Dezastru la o stână din județul Alba. O haită de lupi a ucis 120 de oi și miei, iar animalele au fost găsite moarte chiar de proprietarul stânii. Acesta a alertat imediat autoritățile. Cu toate informațiile vine colega mea, Georgiana Botez. Bun găsit! Măcelul a avut loc la o stână din localitatea Sânt Benedict, ce este foarte aproape de drumul comunal, undeva la 50 de metri. Animalele sălbatice au omorât aproximativ 60 de oi și 60 de miei. În lipsa martorilor, inițial autoritățile au luat în calcul două variante. Fie ar fi fost vorba despre lupi, fie despre șacali, al căror număr a crescut foarte mult în județ. Însă, în urma analizelor și după urmele de mușcătură lăsate, medicii veterinari au ajuns la concluzia că în mare parte din animale au murit fiind atacate de lupi. Alte oi au murit sufocate după ce s-au strivit una de cealaltă încercând să scape. Ocolul Silvic și Direcția Sanitar-Veterinară din Alba caută acum o soluție pentru a-l despăgubi pe ciobanul care a rămas cu doar 150 de oi din întreaga turmă. În aceeași zonă, într-o localitate apropiată, un urs a atacat zilele trecute o altă stână.